Înainte de a începe videoclipul, vă rog dați like și subscribe. Vă mulțumesc! Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi, nu știu cum, dar m-am pus să joc Fortnite. Da, astăzi vom juca Fortnite. N-am mai jucat pe canal, vom juca acum. Și uitați, avem și niște emoturi, avem greedy, dar nu suntem toxici. Așa că, da, în episodul de astăzi vom juca, ne vom da mai încet sunetul și vom încerca să câștigăm. Dar aș vrea să vă arăt și skin-urile mele. N-am skin-uri așa tari, v-am zis, adică nu v-am zis. Eu sunt începător, da, astea sunt skin-urile mele. Eu sunt începător, bine, joc de un sezon, da? Nu joc din niciun chapter. Din sezonul trecut joc eu v-am zis, sunt începător și suntem pregătiți să începem. Vedeți foarte bine, da, nu întrebați de ce am așa mult bug, vedeți foarte bine, ne-am spawnat aici pe mapă. Da, spuneți-mi ce jocuri vreți să mai încerc. Eu încerc de toate, ați văzut, am încercat Among Us, Brawl Stars, unele jocuri populare mai lipsesc, dar le vom încerca și pe acelea. Acum va trebui să zburăm cu parașuta, da, am mulțumit și acolo. Nu știu cum să explic. Gen, i-am mulțumit la ăla care conducea autobuz, cred că e ăsta, nu știu dacă ați mai văzut autobuze zburătoare, spuneți-mi în comentarii. Și da, revenim când aterizăm. Bun, după cum vedeți, am aterizat, va trebui să ne... Da, ne-am dus la o benzinărie, va trebui să ne ducem, să luptăm și să ne luptăm cu playerii. Și deja simt că vom câștiga, nu știu de ce, sperăm să câștigăm. Până atunci mi-am luat un SMG, am mai luat niște gloanțe, dar mai n-am nevoie, oricum. Da, ieșim de aici. Am văzut un player, da, e un player clar. Și l-am omorât instant, n-avea nicio șansă, bine, poate avea o șansă, fiindcă v-am zis, sunt începător. Dar în fine plecăm de aici și... uitați, de fapt nu, am găsit un chest și nu plecăm așa. Sniper! Sniper, mie îmi plac sniperele, doar că la Battle Royale nu prea le folosim așa de mult. Acum mă healez un pic. Și da, o să ne continuăm aventura. Strigați. Ok, vom folosi motocicleta, nu știu dacă e bună, dar haideți să mergem în continuare sau să mergem în aventură, că nu știu, n-avansăm așa mult. Deci mai luptăm la această casă și am găsit mare chest aici. Wow! Am găsit un shotgun. Deci să-i zic pump, dar nu. Eu nu prea cunosc itemele, nu mă criticați, chiar nu le cunosc. Și dacă vom câștiga, nu uitați să dați pe butonul de like și dați și subscribe. Sau dacă sunteți deja abonați, mă bucură foarte, foarte mult. Adică mă încuraja să filmez în continuare și, nu știu, să iau una din armele astea, nu cred că am nevoie de pulse scanner ăla. Continuăm, căutăm player și vom reveni. Mamă, e bine că am găsit și mașina aici și haideți să ne continuăm aventura. M-am blocat un pic. Continuăm aventura. Stați. Ce e ăsta? Haideți să-l deschidem. V-am zis, eu nu prea mai jucat, nu știu. Ia, arma aia ce-i, că văd că scutoata pe ea. Ia, ce armă-i? Ai shotgun, dar nu, eu am shotgun epic, deci n-am nevoie. Ne continuăm călătoria. Bun, ne continuăm călătoria în Dubița Neagră.
Dar îmi apare cu roșu, așa că sunt copii. Ne ducem pe ei și îi omorâm. Nu știu cum, încercăm să-i omorâm. Și cum facem asta? Efectiv, încercăm. Văd că copiii sunt la bancă aici. Deci, un plan foarte bun ar fi să jefuim banca, nu? Mă, iată-l pe omul cum stă. De-abia acum și-o dat seama că sunt aici. Dar cam târziu ți-ai dat seama că sunt aici, băi nene. Ia, mai e și gardienii ăștia, dar îi omor instant pe gardieni. Ăsta are un pic mai multă viață, dar nu e nevoie de așa. Îs chill eu. Am luat, mamă, și un ceargeag. Hai că îl iau, doar 10%, are pe bune. Da, haide să jefuim un pic aici. Am luat medalioane, tot ce trebuie. Chesturi, armă legendară e asta, nu? Sper că nu greșesc, da, e legendară, sper. Încă un chest. Ei, aici sunt ok, armele nu iau niciuna, n-am nevoie. Poate de shield mai târziu, cine știe. Bine, de fapt acum aș avea nevoie, dar în fine lăsăm. Și acum dacă... da, luăm shield-ul ăsta și îl dăm. Și mai îl luăm și pe ăla, fiindcă v-am zis că avem nevoie de el. Sau am putea să luăm și astea. Nu știu, le luăm pe astea, sunt mai bune. În fine... stați, nu am luat arma greșită în mână. O luăm pe asta și ne continuăm sau nu ne continuăm? Ba da, ne continuăm aventura după ce am jefuit banca. Stați un pic, că se aude un chest. Nu se aude, arată pe ecran un chest. Da, uitați aici. Bine, oricum, la ce arme am, nu știu dacă mai am nevoie de ceva chesturi. În fine... Bun, mergem și uitați construcția aici. Haideți să... văd că trage cineva cam agresiv. Da, mă îndoiesc că e cineva bun. E un om aici. Și, mamă, cam mult bagam. Dar nu știu, oare o să mă bată? Am fugit oricum. Dar nu știu dacă are șanse. Încerc să mă duc... Mamă, omul meu construiește. Bine, e normal să construiești. Ia, uite că i-am spart construcția. Și îl spamez acum, îl spamez. Și mort. Da, l-am omorât. Perfect. Acum am văzut că mai era cineva, dacă nu mă înșel, nu? Sigur mai era cineva. Am văzut eu pe cineva, nu? Da, uitați. Ce kill! A fost un kill frumos, bine, m-am chinuit un pic, dar măcar am făcut acest kill. Da, omul nu avea chestii așa de bune, în afară de chestia asta, am și uitat cum se numește. Băta asta, da, băta. Și nu știu ce ceagul ăla avea doar 10%, n-am să întreb, bine, cred că bine, l-am luat de la un om și era normal. SMG epic, bun. E bun și SMG-ul epic. Apropo, vă rog din nou dați like la acest video, fiindcă e greu să editezi. Bine, eu nu prea editez așa de bine, dar măcar pentru început aș merita un like, nu? În fine, continuând aventura, sau mai omorâm pe cineva? Nu. De fapt nu. Vom continua, fiindcă nu mai văd pe nimeni aici și vine și zona. Bun. Văd că am găsit aici o stațiune. Mă bucură foarte, foarte mult, n-am ce zice. Haideți să mergem aici și... Uitați-l! What?
What? Omul nu m-a văzut. Oh, mamă, o construit omul. Mamă, mie să nu mă omoate, mie să nu mă omoate. Mamă, l-am bătut bine. Bă, mamă, mamă, nu, trebuie să fug, doar trebuie să fug. Chiar dacă nu fug în direcția bună, doar trebuie să fug. Mamă, ce puțină viață mai am. N-am nici măcar o șansă să scap. Sau, nu știu, eu doar o să fug înainte, nu mai fac nimic. Nu știu cum mă l-au spamat de sus. Dar uite, văd, e așa cu roșu și sigur e cineva acolo, nu? Nu? Da. Bă, sincer, runda asta 5 kill-uri și încă nu s-a terminat runda. 5 kill-uri până acum, vezi că e binișor, adică n-am să mint, adică, da, să nu mai zic adică, e totuși bine că fac atâta kill-uri și să știți, sunt începător, nu prea am mai jucat jocul, dar mie îmi place și eu efectiv fac și eu ce pot. Stați că nu încap aici, ba încap, uite, bine, am nevoie de shield. Doar de shield am nevoie, în rest n-am nevoie de nimic. Am văzut, s-a mișcat cineva. Nu știu chiar cine, dar cineva tot s-a mișcat. Nu s-a mișcat nimeni. Da, oricum, s-a mișcat cineva sau nu, am văzut din nou, dar poate mi s-a părut, cine știe, poate va trebui să fug, am nevoie de medkit, mamă. De ce trebuia să mă acopăr? În fine, iau medkit-ul ăsta și fug, sau poate mai stau aici, că mai trebuie să mai, oricum n-am nevoie să mai luptez, să mai fac niște kill-uri, că am nevoie să mai fac niște kill-uri. Sincer zic, da... Dar nu știu, mie mi s-a părut, am văzut pe cineva acolo, nu știu pe cine am văzut, dar am văzut pe cineva. Sigur nu-i nimeni acolo, că... Uite-l. Mamă, nu, e bun. Nu cred, nu, îs prea noob. Mamă, stai, că mi-a apărut și o notificare, m-am blocat, îs prea noob, mă moarte, nu cred, am murit, eu l-am omorât, mamă, nu pot să cred cum am scăpat, mamă, nu știu cum am scăpat, în fine, doar vom continua noi, o să-mi las un pic arma legendară, sper să nu vină nimeni să o ia, mă bucur că am rezistat până acum, e foarte bine, vine și zona, mamă, trebuie să fug, că dacă mai vine cineva la bătaie, trebuie să mă lupt cu el și totuși vine zona după mine. Bun, de aici parcă s-a auzit un player, sau mi s-a părut, uite. Da, bă, uite, se aude, dar stai că am găsit aici un chest. Întâi luăm chestul și după aia plecăm după player, că nu știu ce să zic dacă o să câștigăm. Mai ies 7 player. Încerc să fac... mamă, eu te-i capul. Mamă, dar e foarte mic. Nu, dacă trag, nu o să am nicio șansă. Dacă trag. Sau dacă trageam atunci mai... În fine. Nu, n-aveam nicio șansă, dar uite, se mai aude cineva. Nu știu unde a plecat ăla. S-a teleportat omul, dar nu-l găsim, nu se regăsește aici. Sau poate îl găsim. Ia stați un pic, că am văzut o tras cineva din partea aia. Stai, oare era el sau nu era nimeni? Da, două mașini și o motocicletă și dubița neagră, câte mașini îs și câte dubițe îs, aoleu, stați. Ăștia se duc. Da, e o zi normală și adică mai suntem 5 oameni și ăștia se plimbă cu motocicleta. Mamă, dacă pot să-i prind 2 hituri lui ăla, ce bine ar fi. Mamă, am omorât un alpha guard de ăla. Cam nașpa.
N-am omorât. Oh, iată-l. Aici avem șansa să facem kill. Mamă. Nu cred. Mamă, ce bine trage omul. Mamă, să nu pierd. Stai, folosesc direct arma asta. Așa, mamă, bă, dar am și noroc. Are sniper legendar omul. L-am tras pe dreapta. Deci da, patent armele cu portocaliu sunt legendare, că scrie acolo pe ea. Și băta, să nu uităm. Da, avem nevoie de bătă. Chiar dacă n-am folosit-o deloc, nu știu, oamenii folosesc băta, dar în caz de se apropie cineva prea tare de mine, bang, îi dau o bătă din aia în cap și s-a dus. Dar, trage cineva și se văd și pași, se văd și pași. Se văd și pași aici. E o luptă incredibilă. Nu cred. Cum s-a dus ăla pe sus și eu nu-l mai găsesc acum. Uite-l. Nu știu de ce am tras la distanța asta în el. Aș putea să-l omor cu sniperul, că ar trebui să mai folosesc sniperul. Încet, doar încet, că am spamat. Bine l-am omorât. Și acum mai este doar unul. Nu știu, sunt 1v1, dacă voi câștiga, habar n-am, o să mă bucur. Ok, ne-am dus. Trage, nu cred, o tras în mine, iată-l, dacă îl batem, suntem șmecheri. Nu cred cum am putut să ratez acolo. Nu, deci asta e lupta finală, e pe viață și pe moarte, ne-am dus amândoi în zonă. Ne riscăm viața, dar nu e nimic, încercăm și să putea să câștigăm și mamă, ce kill! Da, nu suntem toxici, nu dăm greedy. O să dăm slow clap. Da. Prima, am mai dat eu runde. Primul match pe clip și primul match câștigat. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați pe butonul de like și pe butonul de subscribe. Eu am fost Săbiucă și ne vedem foarte, foarte curând. Pa, pa!